Zmeu simplu. Așa e declarat internațional. Noi când eram mici până în 10 ani, ne jucam mereu cu cioacă și cu zmeul de paie. Zmeul simplu, cioacă, așa îi ziceam, adică cioacă o minciună, este cel mai simplu zmeu de făcut. O să vă arăt cum se face un zmeu simplu și nu trebuie decât o ață. Hârtie găsiți din orice și să face din orice. Chiar și din ziar. Nu trebuie să fie totuși prea groasă de carton, fiindcă cioaca, față de celelalte zmeuri, se înalță foarte greu și numai la vânt mare. De aceea mulți aleargă cu ele. Bine, nu se aleargă niciodată un zmeu, rastă pe loc. Eu am arătat cum se înalță un zmeu de unul singur. Și deci nu trebuie să fie grea, adică din carton poate să nu se înalță greu. Și ea trebuie să fie, fiindcă nu explică nimeni, nici n-au de unde știi, între 20 și 26. Nu mai mică de 20, cel mai bine de la 22, 22, 24, aceasta e de 22 de centimetri, 22 de centimetri. Și o să vă arăt cum se face, este foarte, foarte simplu. Deci am această hârtie, o îndoi la jumătate, observați, la jumătate. Acum vin cu ea unde e linia de mijloc, apăs, observați, fac și în partea asta la fel, apăs, observați, după care îndoi aici și aici. Observați, aceasta e simplă. Atenție! Ea se leagă de aici, aici. Nu cum fac toți greșit, de aici încolo, fiindcă va fugi. Bine, n-au de unde știi. Poate n-au înălțat niciodată un zmeu în viața lor. Iar explică, nu se știe și nu am văzut nicăierea, să explice cum este cu garda, așa cum am explicat-o la zmeurile mari. Este distanța de aici până aici, observați, foarte simplu, se vede lungimea. Aceasta este și nu alta. O să mai fac una, ca să avem două la noi când plecăm să le înălțăm. Că eu totdeauna când am făcut ceva, le-am înălțat ca să vadă lumea. Domnul, ce a făcut? Ia să vedem. Deci o să o facem și pe a doua. Vreau să vă spun ceva foarte, foarte important. Coada trebuie să fie din lână. Dacă nu aveți lână, dintr-o pânză subțire, cam 2 mm, așa. Deci coada trebuie să fie foarte, foarte ușoară. Ca să poți să înalți cioaca. Și acum să-l facem pe a doua, aceeași dimensiune. Îndoi la jumătate. Observați? Am îndoit așa. După care vin cu o parte aici. Apăs. Observați așa. După care aici. E simplu. Observați. Și vom vin cele două. Dar eu am revoluționat pe plan internațional, fiindcă eu toate zmeurile care le-am făcut să fie foarte ușoare și foarte rezistente. Aceste zmeuri au și pe margine sfoară, sunt foarte puternice. Să sparg zmeurarul care m-a învățat pe mine, vecinul meu, bătrânul, le făcea foarte frumoase, așa, eu le pictez, nu le pun hârtie cum punea dumnealui, dar fiindcă să fie mai ușoare, așa cum am zis. Și deci mă interesează foarte mult rezistența. De aceea, la cioacă, la zmeul simplu, nu se face așa cum face toată lumea, ci se îndoaie 1 cm aici. O să vezi cum se face corect și să fie de rezistență. Am îndoit așa. Îndoi și în partea aceasta altă. Așa fac numai eu. Nu se știe. Dar pentru forță. Observați? Așa și așa. Și pe partea cealaltă. Bine așa. Îndoi.
Și aici la fel. Mi-am dat seama că așa e ce mai bine. Am învățat multe. Am învățat sute de zmeuri. Eu am practică. De ce știu din filme. Observați așa sau așa. Alegeți una din părți și acum am 2 la jumătate. Acum am 2 la jumătate. Așa. Și încă o dată așa. O să vă arăt imediat. Observați. Așa. După care în 2. Așa. Și așa. Aceasta este. Dar, cine îmi poate spune mie că nu pot să vin până aici? Adică observați, până aici. E corect și așa? Nu face nimeni. De ce? Și atunci o să am aici, intră mai mult aer sau mai puțin, deschiderea mai mare sau mai mică. E bine oricum. În funcție de cum bate vântul, te orientezi cum bate vântul tare, că la un moment dat, dacă bate prea tare, ia cioaca față de celelalte zmeuri, se face stânga-dreapta, nu are stabilitate, nu are echilibru ca celelalte zmeuri. Deci, și garda, așa cum am spus. Am arătat și aici cum se face garda, sunt videoclipul cum se face garda la zmeu, că n-a explicat nimeni și am explicat eu. Aceasta este cioaca. Zmeul simplu. La zmeul acesta, observați unde amândoi, se poate pune și lipici. Îi dă forță mai mare, dar atenție, îl face mai greu și e mai greu de ridicat. Ce vreau să vă spun despre lipici, atenție, lipiciul meu este extraordinar de bun, după ce ai pus să face, pur și simplu, după jumătate de oră, beton să face, dar trebuie să știți să-l faci, am explicat la cum să face un zmeu. Trebuie să fie, uitați, așa, foarte puternic și trebuie fie foarte mult până la culoarea de maro. De altfel, dacă ajunge așa, e foarte bine. Să găsesc în comerț, dar să nu cu fel de substanțe nu sunt bune, trebuie neapărat hârtie lemn lipiciu, că altfel muncești și se dezlipește. Acesta este un zmeu simplu. Dacă vreți să vedeți cum să facem un zmeu cu speteze, uitați-vă acolo. Pare ușor de făcut un zmeu, dar este foarte, foarte complicat ca să iasă bine. De aceea, ca să nu vă chinuiți, că poate să nu iasă și nu joacă, sunt spetezele prea grele, prea subțiri, hârtia nu e bună, lipiciul iară nu e bun, puteți să căutați pe Google, vând zmeu, dreptunghiular, făcut manual. Și atunci cumpărați unul și este ok. O să mergem să înălțăm prima dată pe asta albă și pe asta din sac. Să vedem. Am înălțat-o.
Ia vezi. Observați? O vedeți. Sper că v-a plăcut acest videoclip și ați mai învățat câte ceva. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și am să vă rog să dați like și abonare dacă v-a plăcut și urmăriți în continuare totul despre meu. Numai bine și multă sănătate!